6 decese la 1000 de nașteri este realitatea crudă a României de azi. Totul se datorează contradicțiilor din sistemul sanitar, lipsei de acces la serviciile medicale standard și a lipsei de informare. Nașterea prematură, defectele și infecțiile congenitale rămân cauzele principale ale morții infantile neonatale. Trebuie să redăm șansa la viață bebelușilor printr-un program de neonatologie cu accent pe îngrijirea nou-născuților și potențarea accesului la serviciile medicale pentru mămici. Evaluarea nou-născuților trebuie efectuată constant, iar constatarea neregulilor trebuie să genereze o atenție sporită și un accept al investigațiilor suplimentare garantat de stat. Familiile trebuie să primească accesul la informații de bază și la modul de gestionare al situațiilor limită.